Hei, salutare gașcă și bine v-am regăsit la un nou unboxing. De data aceasta avem o mașină de tuns și câteva ustensile pentru început de frizer, cum sunt eu. Vreau să vă împărtășesc chestiile astea cu voi. Dacă vreunul dintre băieți, poate am pe canal, sigur am pe canal, vrea să se facă frizer, să știe niște chestii despre chestia asta, pentru că eu de vreo 2 săptămâni am început să fac niște cursuri, după cum am spus și pe Instagram. Dacă vreți să mă urmăriți, nu uitați, aici așa aveți Instagramul meu sau primul link din descriere e Instagramul meu. Acolo postez înainte de să fac un vlog, postez de toate. Deci da, dați-mi un follow pe Instagram și dacă vă place acest video, nu uitați să rupeți butonul ăla de like, să vă abonați dacă încă n-ați făcut-o, pentru că mă ajută mult. Și da, să atingeți și cloțopelul ăla de notificări, pentru că YouTube, din păcate, nu mai trimite notificări, așa că să aveți toate notificările pornite. Și astăzi o să vă arăt mai multe chestii de ce ține de partea de frizerie. Sper să vă placă acest video și să luați ceva bun din chestia asta, nu știu, depinde de voi. Deci da, nu uitați, like, share, subscribe, follow pe Instagram și hai să dăm drumul la unboxing-ul nostru. Bun, și după cum vă spuneam, astăzi o să fie mai mult, o să fie mașina mea de tuns, o să fie mai multe ustensile de frizer. Sper să vă placă și prima dată o să vă arăt mașina. Taradadam, tadam. Deci asta este mașina. Pam frumos. Știu că se vede de bine. Așa. Bun, hai să o și deschidem să vedem ce îi înăuntru, fraților. Pentru că trebuie să vedem ce e înăuntru. Nu știu cât, cam să deschide mai greu. Să o pun și la încărcat, adevărul e că nu, n-am pus-o la încărcat. Bun. Asta e cutia, e așa, bun. Asta, așa e cutia. Și aici avem niște chestii foarte, foarte faine. Deci bun, fraților, aici avem mașina, propriu zis, și acum să vă arăt pe camera asta, nu știu dacă... Deci cam asta e cutia, dacă s-ar focusa, așa. Bun, deci asta, cică, e profesională, adică nu cică, e profesională, am luat-o dintr-un catalog de la maică-mea, pentru că și ai frizeriță. Și da, asta, mașina asta nu e ceva fake sau asta e profesională, vreau să lucru cu lucruri profesionale, nu cu lucruri fake, cu lucruri fake, așa. Și acum, momentul adevărului. Frumos, punem aici. Nu știu, sper să vă placă. Da. Cam asta este mașinuța noastră, dragi oameni. Pam frumos. Hai să o facem. Aici avem mai multe capete, adică numere. Unul dintre ele, hai să vă arăt măcar unul sau două. Deci, asta. Ăsta e 6, nu știu dacă se vede bine. Da, să văd dacă se vede. Focusează-te. În fine, nu vrea să se focuseze. Și dacă vedeți aici, acum se vede cât de cât, 6 mm, deci asta e a 6 mm. Deci asta e una, dar până la vreo 21 de trepte. Așa. Asta este 3 mm. Asta așa, bun. Aici, vedeți, 3 mm. Așa, aici, 3 mm. Bun. Asta e cea mai mică. Ok. Să le pun. Și aici mai avem mai multe. De exemplu, avem 13, asta ce vă arăt eu. Asta așa. Asta de jos este 10 mm. Bine, sunt foarte, foarte multe. Acum nu stau să vi le număr pe toate. Vă dați și voi seama. Deci cam 21 de trepte am eu. Așa, bun. Să trecem la mașină și după aia la ustensilele ce le mai avem. Și în fața dumneavoastră avem mașina propriu-zisă. Chestia asta din față e ca un suport să nu lovească dinții ăștia. Deci cam așa îi.
așa îi zice, numai că se focusează cam greu, nu știu din ce cauză. Așa. Ăsta e numele mașinii. Are 5 stele. E firmă foarte, foarte bună. Magic Lib. Asta e. Fac acest video informativ pentru voi pentru că am pus un sondaj pe Instagram. Dacă vreți să fac despre mașina asta, cam așa îi, aici ai să spui deștele. Așa. Bun. Și așa atunci. Hai să dăm și asta jos. Lăsăm aici. Deci, vedeți, are dinți și așa mic cu ea. Pam, frumos. Bă, mie îmi place foarte, foarte, foarte mult și am luat-o din banii mei personal. Nu am cerut la nimeni nimic, nici la maică mea. Și cam așa se aude și mașina ea. Stai să dăm drum un pic. Ați văzut cum se aude și mașina, gen, deci e firmă foarte, foarte bună, Magic Lib. E o firmă extrem de bună, e profesională mașina, nu e orice fake care îl găsești. Și aici, chestia asta, dacă dăm în jos, vedeți, dinții ăștia merg în sus. Pam, aici, acum dacă m-aș băga cu mașina într-un păr să tund, ia un pic mai mare. Deci acum ia mai mare. Acum ia egal. Și acum ia scurt de tot. 0. Acum ia 0. Deci mare. Mediu. Cam așa e mediu. Așa. Și acum scurt de tot. Bun. Noi o să lăsăm cam așa. Deci bun, asta e mașina. Sper că nu v-am plictisit până acum. Pam, frumos. Și acum o să lăsăm și vedem ce mai avem aici în cutie. Deci bun, hai să revenim la ale noastre. Aici în cutie, după cum v-am zis, asta e de protecție la dinții de la mașina noastră. Aici avem un încărcător, îl pui în priză, adică nu, ba da, cred că da. Nu știu sigur că nu l-am folosit până acum și nu vreau să vorbesc prostii. O să fac și un video că astăzi cred că trebuie să tund pe cineva. Prima dată în viața mea tund și mă bucur enorm de mult. Așa, ăsta e un încărcător. Ăsta bagi în mașină. Hai să vă și arăt. Deci, bun, hai să vă arăt. Deci, această mufă cu două capete se bagă chiar aici, se introduce așa. Dacă pot eu acum să bag, dar o încerc să bag. Nu știu cum să bagă. Nu vreau să stric ceva de genul sau să fac o nebunie. Stați un pic să văd eu. Deci, am reușit să o bag firul ăsta la încărcat mașina. Deci cam așa arată când o bagi la încărcat. Și chestia asta vine într-un suport, aici vine o chestie și aici o bagi la încărcat. Deci cam așa arată. Deci bun, v-am arătat și încărcătorul. Ăsta e încărcătorul. Hai să trecem la altul. Bun, și în cutie ce mai rămâne? Mai rămâne două chestii, adică mai multe chestii. Astea încă câteva grătare. Aici avem 4.5, adică 4,5, nu 4.5, 4,5. Și asta la altă îi 1,5. E mai mică, 1,5, e aproape de piele. Bun, să lăsăm astea deoparte. Și în cutia noastră, așa, focusează-te. Perfect, mai avem chestia asta în care acolo bagi. Pam, frumos, și în asta vine, cred că, în chestia asta. Așa, asta e neimportant. Aici mai avem încă o chestie foarte, foarte folositoare. Cu această pensulă mică, care o vedeți acum. Cu această pensulă cureți mașina de păr. De asta e pensula mică. Și ai ăsta de aici, îi uleiul care îl bagi la dinți să meargă. Deci da, deci asta e pensula care pune destul pe ea. Asta este pensula și asta este un ulei ca să bagi la dinți, să meargă bine, să nu se tocească sau să facă alte chestii. Bun, uleiul și pensula, lăsăm deoparte. Bun, și ultimul se pare că
este acest piaptăn foarte, foarte mare. Acest piaptăn mare, trebuie să mă obișnuiesc cu el. Bine că eu știu deja cum merge treaba. Pam frumos, așa trebuie să învârți piaptănul în mână, să știi să învârți piaptănul în mână. Cam asta este și aici în cutie nu mai avem absolut nimic. Deci hai să vă arăt cam tot ce este în cutie. Să facem un review la tot. Și bun fraților, acum a venit finalul, să facem un mic review așa la toate, în mare, în general, cum s-ar zice, și hai să vedem ce îi. Deci, după cum v-am zis, să facem un review, așa, un unboxing general. Bun, deci, aici mașina cu toate treptele, astea sunt treptele, de lângă ele, încărcătorul, piaptănul aici, îl vedeți. Deci, mașina, asta este, nu știu dacă ghicește cineva dintre voi. Ghicește oare? Hai să vă mai las un pic pe gânduri. Nu ghicește nimeni. Este foarfecă de filat părul, pentru că are ăștia dinții ăștia. Deci, pe o parte are dinții respectivi și pe cealaltă are ca foarfeca normală de tăiat. Deci, asta ia din volum. Bine, încă nu știu toți dintre voi ce e la volum, poate. Asta e foarfecă de filat. Asta e piaptăn. Încă un piaptăn cu dinți. Așa, cu dinți mai mici aici și ăștia mari. Aici îi, ăsta de aici așa îi alatul ce-l pui pe om, ca să nu se umple de păr, logic. Și asta e un shorts care se pune aici, stai să vă și arăt. Aici are o gaură mică, are niște găuri pe aici așa, să spui ustensilele de tuns, adică farfeca, piaptănul, asta. Mai multe chestii, deci ăsta e un halat, numai de la brâu în jos. Deci, cam astea sunt toate, trebuie să mai vină o foarfecă de la Jaguar, aici așa, lipsește o foarfecă. Mi-am dat și niște pomoci să dau pe om când, după ce-l tund, să nu rămână cu păr. Deci cam acestea sunt aproape toate ustensilele, încă trebuie să mai vină ceva de... Deci cam majoritatea le am, dar trebuie să mai vină, trebuie să cumpăr un fixativ, trebuie să-mi vină Jaguar, foarfeca Jaguar, care v-am explicat. Eu lucru cu scule profesionale, nu cu fake-uri, nu îmi place, întotdeauna vreau să lucru cu lucruri profesionale și dacă vreți să vă faceți frizere sau coafeze sau ce vreți voi să vă faceți, lucrați cu lucruri profesionale, pentru că dacă văd oamenii că lucrați, vă spun eu că o să vină și a doua oră la voi, dar trebuie să lucrați cu chestii profesionale, nu fake-uri, nu îndemn pe cineva, deci astea sunt acolo, deci trebuie să mai vină un pămătuc să dai pe om așa, de păr, să scutur, cum s-ar zice, o foarfecă Jaguar și mai trebuie să vină o chestie de făcut să dai cu apă pe păr. Am un lapsus acum, nu mai știu cum îi zice, dar o să vă arăt atunci, o să vă țin la curent dacă vreți, scrieți în comentarii dacă mai vreți să vă țin la curent cu toate chestiile astea. Eu sper să tundă câți mai mulți băieți de acum încolo, pentru că asta vreau să mă acces pe viitor. Deci bun fraților, cam acesta a fost vlogul de astăzi, sper că v-a plăcut mult și nu v-ați plictisit și ați luat niște chestii noi de la mine, sper să vă bucure sau să vă ajute cu ceva în viața asta de zi cu zi. Scrieți în comentarii dacă vreți să vă mai țiu la curent cu toate chestiile pe care le parcurg, adică cu toate ustensilele pe care mi le ăsta și dacă vreți să fac un vlog cum tun pe cineva sau ceva de genul. Nu uitați, dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați un mare, mare like, un share pe Instagram, pe Facebook, pe ce vreți voi, să vadă și prietenii voștri dacă v-a plăcut de asemenea acest vlog. Cu voi a fost Adrian, ne vedem la următorul vlog. Ciao!